mi-am făcut sumele foarte bine ca ziarist, deci vă contrazic. Asta mă acuzați degeaba. Eu m-am uitat pe ce campanii s-au făcut pentru vaccinarea antigripală la copii în ultimii 30 de ani și ele lipsesc cu desăvârșire. Există campania cu rujeola, există și credeți-mă că sunt milioane de părinți și eu sunt părinte și știm că nu au existat campanii de vaccinare antigripală 30 de ani. Da? Bun. Așa cum au existat în an de zile aceste campanii agresive pentru vaccinare inclusiv a copiilor. 2. Câte vaccinuri până la aceste vaccinuri COVID știți dumneavoastră ca pediatru că s-au lansat pe piață după un singur an de studiu. Mai există vreun vaccin până la vaccinul COVID? În ultimii 30 de ani de carieră noastră ca medic pediatru, că ați vaccinat copii și noi părinții ne-am vaccinat copii. Mai e vreun vaccin care să fi fost studiat un an de zile și apoi lansat pe piață? Vă rog, domnul doctor Craian. Doriți un răspuns sau doriți numai să vă aprob? Nu, pentru răspuns. Că răspunsul e evident. Nu există niciun alt vaccin care să fi fost dezvoltat datorită prevederilor legale de Good Clinical Practice Guidelines pe care le-a impus încă de după al doilea război mondial autoritatea mondială de reglementare a studiilor biomedicale. Toate studiile din toate domeniile și despre doctorii și despre vaccin trebuie să respecte GCP. Good Clinical Practice Guidelines. Adică ghidul de bună practică pe românește, ca să nu folosesc cuvinte în limba engleză. Că... Domnul profesor, haideți să nu lungim răspunsul, eu pun întrebări scurte. Mi-ați răspuns. Deci nu există în 30 de ani noastră de carieră, în 100 de ani de când sunt vaccinurile, nu există un vaccin care să fi fost împins pe piață cu asemenea viteză. Până la acest vaccin, eu știam ca ziarist, dumneavoastră ca medic poate puteți să mă contraziceți, că vaccinurile se studiau între 5 și 10 ani înainte să fie lansate pe piață. E corectă informația? Da,